Cel ales, ai simțit vreodată că totul în jurul tău se mișcă, dar tu ești chemat să rămâi nemișcat? Că lumea strigă, dar sufletul tău e atras spre o tăcere misterioasă? Dacă citești asta acum, nu e întâmplător. Vocea divinității te-a ghidat până aici. Ceea ce urmează nu e doar un mesaj, e un apel ceresc, o chemare secretă către cei care știu că nu aparțin acestui sistem. Te-ai simțit vreodată rupt de tot ce era familiar, ca și cum sufletul tău ar fi fost împins într-o altă realitate? Ai trăit momente în care durerea și singurătatea păreau a fi semne, nu pedepse? Aceste trăiri nu sunt greșeli ale destinului. Sunt dovezi clare că ești în mijlocul unui proces sacru. Când lumea îți întoarce spatele, cerul se apropie. Separarea pe care o simți nu e izolare, e consacrare. Cei aleși nu sunt pierduți, ci ascunși. Nu ești abandonat, ci pregătit. În liniștea dintre bătălii, Dumnezeu te modelează pentru ceva ce nu toți pot înțelege. Durerea ta este cheia purificării. Singurătatea ta, spațiul unde divinul îți șoptește taine pe care mulțimile nu le pot auzi. Înainte să mergem mai departe, fă un pas de credință. Abonează-te la acest canal chiar acum. Aici nu primești simple cuvinte, ci direcții din cer pentru sufletul tău. Rămâi până la final, pentru că ceea ce vei auzi mai departe îți poate confirma chemarea și schimba destinul. Cei chemați în această etapă nu se mai pot agăța de vechile identități. Dumnezeu rupe vălurile iluziei, îți dărâmă confortul nu ca să te piardă, ci ca să te construiască din temelii noi. Vechea versiune a ta nu mai este necesară. Ceea ce urmează este renaștere, nu ruină. Tot ceea ce a fost fals este smuls. Tot ce te-a distras este eliminat. Pentru că urmează o reintroducere. Nu ca ceea ce ai fost, ci ca ceea ce ai fost destinat să devii. Nu mai ești definit de durere, ci purificat prin ea. Nu mai ești înfrânt de foc, ci întărit prin el. Puțini vor rămâne până la capăt. Nu pentru că ar fi slabi, ci pentru că focul costă. Glorie fără sacrificiu nu există. Mulți aleg calea ușoară, dar tu, alesule, ești diferit. Ai fost modelat în taină, printre lacrimi nevăzute și lupte tăcute. Și totuși ai rămas. Ai continuat să crezi, ai continuat să rostești numele celui care te-a ales. Și totuși ai rămas. Ai rezistat. Asta spune totul. Ești pregătit. Pregătit să pășești prin focul purificator cu flacără în oase și destin în inimă. Pregătit să lași în urmă pielea veche și să porți un unt de lemn nou, sfânt, prețios. Nu ești chemat să te camuflezi. Tu ești creat să tulburi atmosfera, să dezlegi lanțuri, să aduci viața acolo unde totul era uscat și fără speranță. Focul a venit pentru un motiv, să descopere războinicul ascuns în tine. Acel foc nu este pedeapsă, este revelație. Este confirmarea că înăuntrul tău arde o misiune pe care nimeni nu o poate opri. De aceea nu trebuie să te micșorezi, să te oprești sau să îndulcești ceea ce simți. Lasă acest cuvânt să ardă, să curățe, să taie acolo unde este necesar. Când vei ajunge la sfârșitul acestui mesaj, vei ști, vei înțelege de ce a venit focul. Vei ști cum să stai în mijlocul flăcărilor, fără să fii mistuit. Și mai presus de toate, vei purta o glorie pe care niciun demon nu o poate opri, pe care niciun om nu o poate nega și pe care nicio încercare nu o poate fura. Apreciez din suflet fiecare dintre voi care a sprijinit această misiune cu rugăciuni, iubire și dărnicie. Mai ales pe cei care au ales să susțină prin linkul din comentarii. Voi nu sunteți doar susținători, sunteți părtași la această chemare divină. Vă mulțumesc cu toată inima. Dacă acest mesaj aprinde ceva în sufletul tău, lasă un comentariu mai jos. Mulțumesc, Iisuse. Aceasta nu este doar o frază, este o declarație profetică. E modul tău de a spune: te aud, Doamne, sunt ales, sunt gata. Și dacă nu ai făcut-o deja, abonează-te la acest canal, ca să nu pierzi niciun mesaj care ar putea ridica Duhul tău și lumina calea ta. Acum, întreabă-te, de ce totul este atât de intens? De ce atâta presiune? De ce întârzierea? De ce pare că cerul tace chiar când faci tot ce e bine? Răspunsul este acesta: ești în foc. Dar nu e focul distrugerii, ci focul distincției. Acest foc nu e pentru oricine. Este focul care găsește pe cei ce pot fi de încredere pentru cer, pe cei ce nu cedează sub greutate, pe cei ce sunt făuriți pentru ceva măreț. Dumnezeu nu testează ce nu intenționează să folosească și nu purifică ce nu vrea să înalțe. De aceea este greu. De aceea pare strâmt.
Nu e o pedeapsă, este o pregătire. El a văzut ce porți, a simțit chemarea care arde în tine și știe ce ai fost destinat să schimbi. Durerea ta nu este la întâmplare. Tăcerea nu este respingere. Întârzierea nu este abandon. Este procesul sacru prin care cerul desparte pe cei chemați de cei doar curioși. Focul nu vine asupra oricui. Vine doar peste vasele pe care Dumnezeu vrea să le umple cu glorie. Vine peste cei pe care îi pregătește pentru o misiune care nu poate fi dusă cu mâini goale sau cu o inimă împărțită. Poate ai simțit în ultimele luni o luptă interioară intensă, ca și cum tot ce ai cunoscut despre tine s-a prăbușit. Adevărul e că nu pierzi cine ești, pierzi cine ai fost învățat să fii. Dumnezeu îți îndepărtează măștile, îți dezleagă sufletul de atașamentele greșite și rupe legăturile invizibile cu așteptările altora. Acum se vede clar cine ești când nu mai ești validat, când nu ești aplaudat, când ești lăsat singur cu vocea lui și nimic altceva. Acesta este terenul pe care se clădește caracterul. Aici se înrădăcinează smerenia reală, nu cea afișată. Aici se rupe orice idol construit în tăcere. Imaginea, controlul, independența, nevoia de confirmare. Scriptura din Maleahi 3:2-3 vorbește despre un foc care nu distruge metalul, ci topește impuritățile. La fel, acest sezon nu este ca să te termine, ci ca să te elibereze de tot ce nu se potrivește cu destinul tău. Orice urmă de frică, orice dorință de a plăcea oamenilor, orice tendință de a controla procesul, toate acestea sunt puse pe altar. Pentru că nu poți duce mantia gloriei lui dacă îți pasă prea mult de ce cred ceilalți. Și poate nu știi, dar fiecare zi în care ai ales să rămâi, fiecare noapte în care ai plâns în tăcere, fiecare rugăciune nerostită a fost văzută. În cerul s-a notat, nicio lacrimă nu a fost irosită. Pentru că ceea ce se construiește acum în tine este autentic. Și autenticitatea în lumea spirituală este o armă. Nu e suficient să ai daruri, mulți au. Dar ce construiește Dumnezeu în tine e caracterul care va susține darul. Focul arde tot ce este superficial. Adevărata autoritate spirituală nu vine din cuvinte frumoase, ci din locuri prin care ai sângerat și ai continuat să crezi. De aceea ești pregătit pentru un nou nivel de influență. Nu pentru că ai cerut-o, ci pentru că ai fost testat fără să știi că ești într-un examen. Aceasta nu este doar o încercare. Este un ritual ceresc de trezire. Focul te separă de mulțime, dar nu pentru a te izola, ci pentru a te consacra. Pentru că ceea ce urmează cere o versiune a ta care nu mai negociază cu frica, care nu se mai pleacă în fața presiunii, care nu mai așteaptă validare umană pentru a merge acolo unde Dumnezeu deja te-a trimis în Duh. Și dacă simți în acest moment că totul arde în jurul tău, amintește-ți acest lucru. Focul nu e pentru distrugere, ci pentru distincție. Ceea ce rămâne după flăcări este neclintit și ceea ce este neclintit devine de neoprit. Dacă acest mesaj a atins inima ta, nu pleca fără să lași un semn. Apasă butonul de like, abonează-te la canal ca să nu pierzi nicio revelație viitoare și lasă în comentarii cuvântul curățat, ca o declarație profetică că focul nu te-a distrus, ci te-a transformat.